Mă numesc Roxana Pătrașcu. Sunt născută în București. Am o soră geamănă. Face concept art și muncește în diverse țări, ca Olanda, Thailanda, Austria sau Islanda. Hai! Ce faci? Mariana, ești chinuit? Ambii părinți sunt arhitecți. Mama a ținut mereu să arate casa noastră ca în revistă. Am vrut să fac modă, dar am studiat arhitectura. Studiile nu au venit doar cu un plus de informație, de educație. Eu când am ieșit din facultate, am ieșit cu skill-uri sociale. Am înțeles munca în echipă, am învățat să primesc feedback, am învățat ce înseamnă deadline. În timpul facultății, în vacanțele de vară, am făcut cursuri de istoria modei, de croitorie, de design și am făcut internship la Rea Costa. Cu talent, dăruire, ambiție și un strop de noroc, orice tânăr își poate realiza o carieră care de multe ori se clădește din pasiune. Roxana Purumbacu face parte din generația nouă de designeri vestimentari care de mică a visat să aibă propria casă de modă. Povestea ei a început în urmă cu doar câțiva ani, când părinții au cumpărat prima mașină de cusut. Atunci am început să-mi pun ideile în practică, să le creez, să fie produs finit, dar schițe fac de când sunt mică, din școala generală, mi-am amintesc că făceam schițe cu rochițe. Am lucrat în echipe de femei, erau femei tinere, femei mame, femei manager, studente. Mi-a plăcut mult atmosfera. Aș vrea să nu pierd niciodată exercițiul și dorința de a desena. De mic copil, când veneam de la școală, luam un pix, un creion și desenam. Am o mapă plină cu primele încercări. Mama încă le păstrează. Mi-am ales o meserie unde să-mi dezvolt pasiunea pentru design. Acum sunt lead user interface artist la Ember. M-am angajat într-o perioadă din viața mea în care am simțit că îmi face bine un program fix și un salariu lunar. Aveam nevoie de siguranță. Îmi place atmosfera din industria de gaming. Îmi place să învăț lucruri noi. În arhitectură, la fel ca în gaming, am învățat cum să fac un produs să fie și frumos și funcțional. Mi-ar plăcea să învăț 3D-ul. Am făcut odată un portret de femeie și cred că mi-a ieșit destul de ok. M-am înscris la cursul de sculptură 3D în ZBrush la Ember. La primul loc de muncă realizam jocuri pentru femei de peste 50 de ani. În echipa în care lucrez acum sunt multe fete. Ele lucrează pe testare, pe game design, pe programare, pe user interface. Când vin la lucru, nu simt că vin într-un mediu masculin. Lumea gamingului e o lume complexă, reală. Are business, are relaxare, are entertainment. Dacă aș desena costume pentru colegii mei, pe fetele aș îmbrăca în pirați și pe băieți în războinici. Sunt căsătorită din 2018. El lucrează tot în industria de gaming și face parte din 2 proiecte muzicale. Avem mare noroc că nu suntem 2 oameni încăpățânați. Am învățat că la supărare să discutăm, nu să urlăm. Mi-ar plăcea să mă trezesc mai devreme și să fac sport. Aș vrea să am mai mult curaj, mai multă încredere în mine. Sunt omul care vede partea plină a paharului. Îmi doresc să nu pierd niciodată partea visătoare din mine. Măcar o dată pe an îmi place să văd marea. Women in Gaming este despre poveștile simple și de impact.
care subliniază dificultățile și victoriile femeilor care au reușit într-o industrie dominată de bărbați.